Eu sunt un gay sau eu sunt o lesbiană. Sunt cuvinte pe care le-am auzit și m-au durut foarte mult. Însă cuvântul lui Dumnezeu trebuie să aducă lumină și în acest aspect. La ora de dirigenție, când m-am ridicat în fața clasei și am spus că este imposibil așa ceva să fie real, am fost discreditat de cei mai mulți colegi, spunând că sunt un habotnic înapoiat. Colegii foarte bazați, măi, deci am mai avut rentul ăsta, îl voi repeta pentru că vreau să-l aude toată lumea, pentru că știu că am multe persoane mai tinere prin chat. Credeți-mă că cineva care ar fi zis asta când eram eu în școală, nu știu dacă ar fi avut majoritatea colegilor care să-l discrediteze. Deci thank fucking God și credeți-mă că it is a lot fucking better. Acum, nu știu, 20 de ani când eram eu în liceu, poate 20 și un pic, nu era chiar așa. Nu sunt sigură că în multe locuri sau în locurile unde eram eu ar fi fost o majoritate sau chiar suficienți colegi care să sară când aud așa ceva. Deci mă bucur foarte mult când aud și când văd că generațiile mai noi și că totuși în perioadă, nu știu, la nivelul ăsta de 10-20 de ani, 20 și ceva de ani, chiar s-a schimbat spre mai bine și nu mai, nu știu, părerile sunt mult mai base decât erau. Omul ăsta probabil că s-a născut mult prea târziu. S-ar fi simțit mult mai bine acum vreo 30 de ani